Salutare tuturor, eu sunt Nandoschi6. O să facem un episod de Roblox. Am văzut că v-a plăcut episodul de ieri cu prietenii mei. I-am zis că da, deși să nu facem unul. Acolo în loc liber. Cam așa arată. Dar încă n-a terminat. Acolo să scrie McDonald's. Dar o să vedeți că o să mai fac și niște pauze. Ok. Cred că am dat sonorul prea tare. O fac. Și uite cât de greu fac banii. Ok, să vă arăt cum mai a făcut ăștia. Ok. Și să dați like dacă vă place seria de Roblox și mai vreți episoade. Am văzut că vă place Roblox. De ce să nu fac? Nu, salut. Aici și ciudat, na, uite. Vezi, ea pot să curgă alb. Eu pot să fac, na, prea verde. Bum! Prea verde închis, stai. Ești un pic de lag acum. Nu vreau roz. Bum, de culoare un pic diferită. Să eu punem albă. Și asta nu știu. Nu știu. Uite, cam așa o să arate. Să dau reset. Uai, cât de repede. Jocul ăsta fac destul de greu, bani. Destul de greu. Fac un hobby. Oh! Hobby Tycoon. Adică fac destul de repede banii. Ok. O să punem pauză și o să revenim. Ok, am revenit. Am pus doar unul de ăsta. Uite acum. Uf, what the fuck? Și eu aici o să mai fac tot de Roblox și se cheamă The Sing It's sau ceva de genul. Tu trebuie, cum să spun, tu ești un tip și acolo scrie, îmbracă-te ca un rock. Te îmbraci ca un de ăla care cântă rock. Am văzut, e fain, m-am jucat. A arătat un prieten de-al meu. Bum! Și acolo sus arată banii, noroc. Până fac eu 300. Botarul ăștia de mult am început să fac. Da, avem bani. Haide, să-i lăsăm fac. Acum fac mai repede banii. Stai. Oh, da, acum uite cât de repede fac banii. Stai. Un tip mi-a scris în comentarii că vrea să am mulți prieteni. Te l-am la prietenie. Și aș vrea să am mulți prieteni la asta. O fac, stai. Oare ce este aia? Nu știu. Hai, să-mi iau mai mulți bani. Acolo sunt chestiile alea, o să fac mai târziu. De să-ți faci. Următoarea 7...
170 parcă. Bun. Ok, și aici este un dropper de la mare care stă fix aici. Bam, și pică direct. Să-l pun mai încolo. Întâi vreau să-mi fac și eu aia. Acum. Stai, să avem 800. Fac, n-am scris. Am scris, dar nu arată, vezi? Up. Eroina. Op, op. Cancel. Am puțin Robux, dar nu vreau să dau. Că trebuie. Ok. Poate că fac destul de mulți bani. Stai. Gata că am făcut prea mult. Sticlă. 500. Haide. Să fac repede. Bum. Bum. O să punem pauză și o să revenim. Ok, am revenit. Uite cât am făcut. Mi-a durat aproape jumătate de oră. Stai, trebuie să fac ceva repede. Ok, am revenit. Bum. Și cât ok. Stai că acum chiar o să-i tare. Uita, tot e tare. Haide că e destul de bun. Ce fain arată. Trebuie să fac neapărat cu chestia aia. Shit. Știi, dacă pot. Hop. O fac. Cred că asta o să fie doar partea întâi. Mă dau Robux. Cred că o să mai fac o parte. Și de aici să facem înăuntru, wow. Deci, cred că cum o să fac. O să fac doar în partea întâi și partea a doua. Ăsta doar cu McDonald's. Restul nu o să fie cu părți. Doar cu McDonald's. Ok. Ok. O carpetă și aici câți bani trebuie. Holy shit. Dar nu pot să-mi schimb carpeta. Că vrea să fie așa roșie, albă. Trebuie să fie ca ăla. Se iese. Deci așa o să facem două părți. What? Ok. Asta o să fie în partea întâia. Și aia o să fie partea a doua. Ok. Întâi aș vrea să încep de aici.
Pe să l-am eu ca prieten. Acum îi dau. Ok. Aproape am 100 de prieteni. Dar după când o să am mai mult decât 100, nu o să mai fac. Și acolo o să fie o parcare. O fac. Și mi-am dat bani. Ăla stă acolo. Nu prea a făcut. Ok. Cred că o să punem pauză și o să revenim.